La școala din comuna Doljană Prădești, aproape toți elevii au primit rechizite. Este vorba de 161 de copii care au beneficiat de ghiozdane, caiete, pixuri, creioane, acuarele și truse de matematică. Pentru mulți dintre ei, rechizitele sunt o soluție salvatoare și recunosc că fără acest sprijin de la stat ar face față cu greu situației. Vorbim de copii în familiile cărora singurele venituri sunt cele provenite din ajutorul social sau din alocații. Nu toți putem să ne cumpărăm aceste lucruri și înseamnă foarte mult pentru unii dintre noi. Ce ai primit? Caiete, creioane, ascuțitoare, gumă, bloc de desen. Banii destinați cumpărării caietelor i-am folosit pentru alte lucruri. Mă ajută ca să scriu pe ele, să învăț. Elevii de la sat au mai puține posibilități acasă și le-au prins foarte bine și caietele și caietele speciale și creioane, tot ce au primit. Chiar am o elevă care mi-a spus, nu mai am caietul, nu mai are mami un leu să-mi cumpere caiet. Și n-am mai scris tema. Valoarea maximă a fiecărui pachet de rechizite școlare este de 25 de lei pentru un elev din învățământul primar și 30 de lei pentru un elev din învățământul gimnazial. La școala din Prădești, mai mult de 90% dintre elevi au beneficiat de pachetul de rechizite. Avem multe cazuri de acest gen care, în momentul când au primit aceste rechizite, au fost atât de încântați încât le-au desfăcut, au început să le umble prin ele, să le răsfoiască, să vadă ce au. Ba mai mulți alții care nu întocmiseră până în acel moment dosarele, se puseseră pe plâns că ei ce vor face, ei nu vor primi. Ulterior au primit. În județul Dolj au beneficiat de rechizite școlare 26.650 de elevi. Pachetul cu rechizite a avut un conținut diferențiat în funcție de nivelul de studiu.